Pun orezul. 5 linguri de orez sunt suficiente pentru o porție. Amestec un pic. Adăugăm un vin și ce este foarte important, vinul trebuie să fie rece când îl adaug peste orez pentru a căli orezul, pentru a-l face mai dur. Altfel s-ar înmuia, ar fi mult prea moale pe perioada gătitului și s-ar zdrobi.